No, bună ziua, oameni buni și... bună ziua, oameni buni și bine v-am găsit la un nou episod de gameplay astăzi. Așa cum ați văzut iară cei mai mulți dintre voi pe pagina de Facebook, desigur, jucăm Outlast. Da. Chiar mă gândesc, mă, cât mai am până îl termin, mă. Să nu spuneți that's what she said. Că vă bate eu pe voi. Ok. Am rămas aici când trebuia să ieșim afară. Pornim camera de filmat, să nu ne speriem de bidiganile ce pot să apară așa ocazional și mergem să-l găsim pe tata Martin, desigur. Na, salut, domnul. De ce stai crăcit și... Bine, o să te las să te bucuri de ploaie și de peisaj atunci. Eu am treburi importante. Ce? How alive are you? Ok, destul de interesant pusă problema. Având în vedere că nu văd nimica, destul de interesant pun și eu problema. Bine, deci se pare că nu paci să mere. E bine atunci. Doamne, mă, dar nu se putea să fie o zi... Ui, bă, sau ceau, bă, ce mai faci? Cum ești? Bine, o să mă prefac că n-am văzut asta. Și, desigur, gonim spre lumină. Uite, aici. Dar de ce nu mă mir, mă? This door needs a key. Ok, atunci să găsim cheia, desigur. Prin deducție logică. Vai, Codrin, ești un specimen atât de inteligent. Ce-i acolo? Ce-i acolo? Cred că aici se află mântuirea, mă. Dar niciun caz nu o fi aici cheia ascunsă pe undeva sau prinsă aici pe un cuier, nu. Nebai. Dar cel mai probabil acum o să vină și ceva bidihanie după mine. Uite că am inventat și un cuvânt nou. Bidihanie. Acolo era poarta. Acolo era, mă. Bă, dar a fost mai ușor, mă, decât mă așteptam. Nașpa, mă! Nu te mai speria așa, mă, Dumitru, mă, că nu-ți are nimeni treaba, mă. Uită, mă, ce teren pașnic și deja mi-e frică, mă. Dar de ce scoate ăsta sunete de parcă are orgasme constante? Nu trebuie să faci mare lucru, Dumitru. Dar nu mă speriu, nu! Au! Bine, ok, am înțeles. Dar asta, tu vii după mine, mă? Da, uitați-vă la el, săracul. Dar tu ești mândru de cine, mă? Hai și în fruntă, mă! Haide! Bă, tu habar n-ai, mă, cu cine ai de face, mă? Eu-s Dumitru fără dejete, mă! Mă numesc Dumitru Degețică și sunt aici să salvez universul! Bine, am ajuns pe acoperiș, probabil o să alunec. Du-te, mă, sări, mă! Ok, e frumos până acum. Bun, nu mai am nici baterii, trebuie să sar în hău sau ce să fac? Bun. E bine totuși că n-am sărit în hău. Acolo nu pot. Deci până la urmă cred că sar în hău. Hai, mă, ajung undeva unde este lumină, mă, că se termină bateriile aici pe tine, mă. Da, bun. Aici n-avem nevoie de lumină pentru că putem să admirăm peisajul și fără lumină, desigur. Da, uite, acolo. Ia, ce? Ce, mă, și de ce? Sări, mă! Ok. Până acum... De ce? Bun, nu-i bai. Hai, sări, mă, sări. De ce? Sări. Bun. Trebuia doar să urcăm civilizat. Rând pe rând. Dar de ce nu poți, mă? Da, uită-te tu, mă. Ce trebuie făcut aici și nu-mi dau eu seama? Deci, trebuie să urcăm acolo până nu se termină bateriile. No, bine. Bine, Codrine. E tare, fain. No, bun. Deci, se salvează. Deci înseamnă că... Da, bine. Pe mine nu mă interesează de viața ta, mă. Unde? De unde te auzi? Domnule, nici măcar nu știu unde merg, mă. Sânge păstă, tot cadavre, spirite, scheletice. Pe tine te-am mai văzut toată. Te recunosc, ești exact același model programator leneș ce ești. Bă, deja devine un fel de labirint, mă, și nu cred că paci, așa-i? Să sar? Bine, sar. Ok. Merem la lumină, mă. Pentru că lumina salvează, mă. No. Mă. Hai de capul meu. Grăsane, ți-ai luat proteinele astăzi. Grăsunule. Adorabilule. Nu prea cred că poți să urci aici, mă. Poți? Nu poți.
Nu-mi spune că am ajuns seara de unde am plecat, bă. Bă. Serios, să nu-mi spui asta. Nu cred. Nu, e bine. Vă vine să credeți, mă, că nu m-a prins ăla, mă. Mă, mie nu vine să cred, mă. Și vă dați seama că, imaginați-vi-l pe Dumitru vorbind singur cu o cameră de filmat în mână, cățărându-se pe clădiri. Trebuie să mă cobor acolo. Ok. Mai fulger o dată, că n-am văzut exact ce și unde. Saving. Ok. Ok. Deci am ajuns, cred că în 4 checkpoint-uri, mă, deja stă mai bun, mă. Bun. Capela lui Dumnezeu. Ok. Paci ceva, nimic. Ok, nu-i bai. Unde merem? Unde? Unde, mă? Paci. Nu, mă! Stai, mă, nu te freca cu capul de perete, mă, Dumitru! Poți să o faci, Dumitrule! Haide, creatură hidoasă și obeză! Vino după mine! Deci deja gata, mă, deja știu toate mișcările, mă. No. Cum te mai bagi tu, Paci, mă, ha? Cum? De ce tata Martin se ascunde în salonul de femei? Tata Martin full pensat. Unde e salonul de femei? Aici? Ok. Încărcăm bateriile și rămânem fără. E frumos din partea lor. Și frumos din partea mea că nu m-am gândit totuși că trebuie să culeg baterii, având în vedere că minunata mea cameră funcționează pe baterii. Bine, Codrin, bravo, Codrin. Aici? Ok. O baie de sânge. Nici n-am de gând să mă uit ce a fost acolo. Bun, mă, intră. Ok, se salvează. Și de ce dăm? Ce, mă? Dă-te jos de acolo, mă. Ce crezi, Hannah Montana? Da, bine, ceau. Aici presupun că ăsta se ridică din morți. Subit, așa, nu? Bine, ceau. Atunci, în cealaltă parte, acei când e o masă, tot timpul... ușă, nu. Atunci, profeția mea se autoviolează. Na, bine. Atunci sărim peste aceeași masă, dăm peste același cadavru și ajungem înapoi de unde am fost. Ok, Codrine, iară te bate logica. De ce nu încerci poarta asta, Codrine? Pentru că e închisă, Codrine. Bine, atunci de ce nu încerci să sari? Pentru că mai mult ca sigur nu se poate. Dar încearcă, mă, no bine, hai să încercăm. Nimă, ți-am zis că nu se poate, mă lovesc de un zid invizibil. No bine, mă, Codrine. Închis. De ce mai puneți ușile astea, mă, dacă e închis tot, mă? De ce? Am intrat pe geam. Bun. Înseamnă că pe geam nu mai ies. Ok. Bun. Pe ce nu se poate? Acolo nu se poate? Pe ce se poate? Bun. Deci trebuie să fie ceva ascuns. Legat de asta. Na, și uitați. Bă, nu, mă. Te rog. Hai să fim totuși o leacă numai câtuși de puțin rezon... Bă. Te-am văzut. Mă. Și pun pare că o să fie aceea, așa? Na. Ce-am luat, mă? O să ieși de aceea, așa? Nu. Bine. Na. Ok. Cineva pe acei? Nu? Foarte bine. Nici nu cred că aveam nevoie. Alo! Nu pot să iau scaunul cu rotile. Să mi-l pun în buzunar. Poate o să am nevoie mai încolo. Să știți că de obicei când ridic tonul, mă, speriat și de aia, știi? Baterii? Baterii, mă? Bine, gata, o să... Nu! Mă, stai, nu. Bă, băiatule. Tu nu știi cu cine te pui, așa? Uite, am închis ușa în fața mea ca să mă vezi, uite. Deci, eu aduc băieții pe tine, mă. Dar fii atent, mă, cum trec pe lângă tine, mă, nici nu ți-ai dat seama, mă. Deci nici nu și-o dat seama prostălăul ăla, mă. Bă, deci efectiv, mă, am făcut ce am vrut cu el, m-am jonglat, mă, cu voința lui, mă. Săr, Dumitru! Ok, e frumos, Dumitru. Și printr-o săgeată foarte bine și artistic desenată în sânge, sub un neon ce se clatină romantic și îmi oferă o senzație de siguranță, Dumitru stă și se gândește la viața lui. Deschide-mă! Nu se poate. Bine. Door needs a key. Ok. Și această cheie.
Unde o-i găsău eu? Aici poate. Ce, mă? Ăsta m-a dat de gol, mă. Planul B, Dumitru. Învață alfabetul. Voi dacă ați fi în locul meu și v-ar fi frica muia în momentul ăsta și v-ați dat seama că sunteți rătăciți, aba nu mă, saving, mă. Timpul e bine, mă, când se salvează, mă. Deci eu merg la nimereală pe acești și sper să se întâmple ceva bine. Asta e cea mai bună strategie. M-am speriat de tine, măi. Mulțam fain de baterii. Energicule. Iar acum... Oh. Pray for revelation. Ok. Doamne... Salut, bă, ceau, mă. Pa. Nu, scuze dacă te-am deranjat, mă, nu am vrut să se întâmple asta și să știi că mie chiar nu mi-ar plăcea să vii după mine cu bătaia să-mi bași cu ei în cap. Mulțumesc. Bă, deja mă încep să colecționez tot mai... Bă, ceau, mă, ce mai faci, mă, tu? Fii atent, mă, bă. Bă, uite, eu o să mă ascund aici după peretele ăsta. Da, și acum o să trec rapid pe lângă tine. Bine, ceau! Au, mă, mulțumim fain, ești simpatic. Bun, acum trebuie să fugim. Și să ne dăm seama că am ajuns undeva unde nu trebuia să ajungem și să plângem până dimineața, ok? Nu mere. Trebuie să ne dăm seama ce trebuie să învârtim pe aici și de ce. Da, bine, ne auzim, ceau. Bine, Codrin, bravo, Codrin. Ești foarte inteligent, Codrin. Bă, mă. Bine, mulțumim fain. Aveam chef să borăs sânge și să-ți miros picioarele. Mulțumim fain. Bă, oameni, fiți atenți, că eu cred că o să continui de aici data viitoare, că deja nu mai poci, mă. Eu unde ies? Da, mă, serios, o să continui de aici data viitoare, mă, că deja nu mai am chef, mă. Alex. Bine, ce fac cu viața mea? Oameni buni, o să continui de aici data viitoare, dacă vreți tot... Bă, ce am găsit aici, mă? Bă, dar bine că nu-ți poți trecura mâinile pe acolo, mă. Un jejet, mă, ăla și pe ăla pe care nu-l mai ai, mă, ar încăpea acolo, mă. Uitați-vă pe ăsta, mă. Are o revelație, omul. Uitați-vă la el. Nu, deci asta chiar e absolut ilogic, mă. Ia, mă, cheia de acolo. Bine, nu se poate. Deci, oameni buni, o să continuăm de aici data viitoare dacă vreți tot Outlast, dacă nu propune și altceva aici în secțiunea de comentarii sau pe pagina de Facebook, desigur. O seară faină, o zi faină și la revedere. În loc de pupic vă dau un râgâit. Cu plăcere. Mua.